Îl urăști pe Iisus? Pleacă acum. Dar dacă mă prețuiești, rămâi și ascultă. Să vorbim despre ascultare. Mulți dintre voi îmi vedeți videoclipurile, îmi ascultați cuvintele, dar tot refuzați să le distribuiți. De ce? Comentați, îl iubesc pe Iisus, comentați, amin, dar tot nu dați mai departe mesajul. De ce? Căci Biblia spune, ascultarea este mai bună decât jertfa. Distribuie acum acest videoclip pentru ca și alții să poată fi salvați. Căci îți spun, dacă te rușinezi de mine, și eu mă voi rușina de tine. Nu te limita doar la a scrie, ci ajută la răspândirea adevărului pentru a-i readuce pe oameni la mine și a le aminti că sfârșitul este aproape. Ajută la răspândirea adevărului, copilul meu. Vei alege pe mine sau iadul?